Bun găsit tuturor la horoscopul săptămânii 6-12 februarie 2023. La începutul săptămânii vom fi în continuare sub influența lunii pline din 5 februarie. Prin urmare, nu ar trebui să încep nimic nou, ci să câștigi putere. Pe 8 februarie se formează sextilul lui Venus cu Uranus, care va aduce un element de surpriză și spontaneitate în viața noastră. Evenimentele neplanificate pot apărea în prietenii, dragoste și relații de afaceri. Un moment bun pentru a rezolva probleme financiare și pentru a cumpăra echipamente și gadgeturi. Oamenii creativi vor simți un val de inspirație. De asemenea, acest timp este deosebit de favorabil pentru cei care sunt angajați în activități sociale, tehnice și științifice. Pe 10 februarie, Mercur se unește cu Pluto, deschizându-ne și portalul către zodiacul superior prin semnul Sfinxul. Pluto este cel mai important transformator, iar Mercur, planeta cunoașterii, informațiilor, inteligenței și comunicațiilor, pe lângă toate este și conducătorul Sfinxului. Deci, la sfârșitul săptămânii, putem descoperi câteva adevăruri importante care ne pot schimba conștiința și viziunea asupra lumii. Unele schimbări semnificative pot apărea în domeniul educației, jurnalismului, scrisului, comerțului, logisticii sau turismului. Se pot produce schimbări în propagandă și ideologie, în fluxurile de știri și în domeniul transferului de informații, în călătorii și mișcare. Oricum, această legătură va lansa transformări importante la nivel de gândire, comunicare și viziune asupra lumii. În teorie, în aceste zile ar trebui să înceapă procesul de naștere a gândirii libere, independente, procesul de formare a unui nou gând și idee. Unii vor lua decizii drastice cu privire la o anumită situație din viață. Va exista dorința de a ajunge la fundul tuturor lucrurilor, de a afla adevărul, secretele cuiva. Problemele legate de impozite, pensie alimentară, prestații, împrumuturi, moștenire vor deveni mai relevante. Acesta este un moment bun pentru a câștiga oamenii de partea ta. Discursul tău poate fi mai convingător acum, ești capabil să alegi cuvintele potrivite pentru a dovedi necesitatea și relevanța ideilor și propunerilor tale. Pe 11 februarie 2023 se formează sextilul lui Marte și Chiron. Este un moment bun pentru a te uita adânc în tine, pentru a înțelege motivele acțiunilor tale, pentru a abandona atitudinile interne care nu mai funcționează. Și nu în ultimul rând, o conjuncție ne așteaptă până în weekend și va fi unirea lui Saturn cu Soarele învărsător. În acest semn, Soarele se află într-o poziție dăunătoare, deoarece acesta este locul exilului său, iar Saturn, dimpotrivă, este foarte puternic, întrucât Vărsătorul este a doua locuință a acestei planete. De aici tragem concluziile că Soarele va fi suprimat de Saturn. Acest lucru poate aduce în viața noastră unele probleme, restricții, privațiuni, crize, noi sancțiuni și interdicții, o scădere a nivelului de libertate și independență. Și această uniune planetară nu își va încheia existența la sfârșitul săptămânii, ci doar planetele se vor apropia una de cealaltă, sporind puterea reciprocă, provocând și răsturnând anumite evenimente, așa că continuarea poveștii ne așteaptă și în zilele următoare. Luni 6 februarie. Ziua va fi luminoasă și memorabilă, aduce emoții puternice, conflictuale și te face să-ți amintești de sentimente de mult uitate. Îți oferă posibilitatea de a privi lucrurile familiar într-un mod nou. Succesul va fi posibil acolo unde sunt necesare imaginație și creativitate.
sarcinile de rutină pot părea plictisitoare, dar cu o anumită abilitate le vei putea face față. Vei putea vorbi inimă de la inimă și să-ți împărtășești lucrurile cele mai lăuntrice, să discuți cu prietenii despre ce nu ai îndrăznit să vorbești altă dată. Va exista șansa de a obține informații care nu au fost suficiente pentru a lua decizia corectă. Marți, 8 februarie. O zi de bun augur pentru a discuta probleme importante. Oamenii care au cel puțin niște interese comune vor căuta o abordare unul față de celălalt, căutând să ajungă la un compromis. Va exista șansa de a conveni asupra cooperării pe termen lung și a acțiunilor comune, precum și a pune capăt unei serii de dezacorduri și conflicte. Sunt posibile noi cunoștințe. În astfel de cazuri va apărea simpatia reciprocă și uneori chiar și iubirea la prima vedere. După amiază, momentele neplăcute nu sunt excluse și fondul emoțional va fi instabil. Miercuri, 8 februarie. Este mai bine să nu contați pe succese ușoare. Puteți obține rezultate bune, dar pentru aceasta va trebui să munciți din greu. Nu ar trebui să așteptați ca circumstanțele să se dovedească într-un mod deosebit de favorabil sau ca cineva să vă rezolve problemele. Contați pe punctele voastre forte și acționați. Doar așa veți putea schimba situația în bine. Dificultățile financiare nu sunt excluse. De exemplu, pot fi necesare cheltuieli semnificative sau încasările numerar pot fi mai mici decât vă așteptați. Dar nu intrați în panică și refuzați achizițiile neplanificate. Joi, 9 februarie. Începutul zilei va fi dificil pentru oamenii emoționați care, datorită experiențelor prea puternice, nu vor fi capabili să se controleze. Mulți riscă să-și piardă capul și să facă greșeli. Cei care sunt înzestrați cu autocontrol și capabili să rămână calmi în momentele tensionate, le va fi mai ușor. Astfel de oameni cedează mai puțin provocărilor și găsesc mai repede calea către obiectiv. A doua jumătate a zilei este un moment în care este extrem de important să păstrezi ordinea, să eviți agitația și graba. Este indicat să rămâneți la planul întocmit din timp, pentru că orice excese sunt nedorite și este mai bine să refuzați cu totul consumul de alcool. Vineri, 10 februarie, o zi favorabilă comunicării, mai ales într-o atmosferă relaxată și plăcută. Se va dovedi a fi ușor să găsești un limbaj comun cu o varietate de oameni, iar rivalii recenți pot deveni acum aliați. Întâlnirile romantice vor merge foarte bine, îndrăgostiții se vor înțelege perfect și își vor face de bunăvoie concesii reciproce. Poate fi dificil să te concentrezi pe muncă, mai ales dacă ți se pare monotonă și plictisitoare. Sâmbătă, 11 februarie. Vei vrea să atragi atenția asupra ta, dar acest lucru nu va fi întotdeauna necesar. Gândește-te bine. Ar putea fi mai bine pentru tine să stai în umbră și să nu fii văzut de nimeni. În acest caz, nimeni nu te va împiedica să faci lucruri importante, nu-ți va distrage atenția și nu-ți va da sfaturi, nu te va critica și va face comentarii. În general, ziua va merge bine, dar merită să-ți amintești că nu te vei putea relaxa. Încearcă să ții întotdeauna situația sub control. Este posibil să fii nevoit să faci niște achiziții majore, inclusiv neplanificate. Ziua este potrivită pentru începerea reparațiilor sau renovarea locuinței. Duminică, 12 februarie. O zi de idei neașteptate și ciudate. Cei mai hotărâți și inventivi vor avea șansa de a-și îmbunătăți vizibil viața. Nu vă fie teamă să dați frâu liber fanteziei, să perturbați cursul obișnuit al evenimentelor. S-ar putea să nu înțelegi pe deplin de ce astăzi acționezi în acest fel și nu altfel. De multe ori, oamenii fac ceea ce nu puteau decide înainte. Aceasta este ultima șansă de a îndeplini o dorință de lungă durată sau de a te apropia de un obiectiv,
despre care nimeni nu știe. Acum, să vedem cum va fi săptămâna pentru fiecare semn zodiacal în parte. Berbec și ascendent în berbec. O săptămână minunată îi așteaptă pe reprezentanții activi și întreprinzători ai constelației de foc berbec în perioada 6-12 februarie. În aceste zile, soarele va urma semnul zodiacal vărsător, care ți este prietenos, deschizând acele uși care înainte ți se păreau inaccesibile și închise. Uranus te va ajuta să supraviețuiești aceste perioade de timp în armonie cu tine însuți și cu lumea exterioară. Prietenii te vor înconjura cu atenție, iar să faci lucrul tău preferat, hobby-ul tău, te va ajuta să fii într-o dispoziție grozavă. Săptămâna, deci, începe grozav. Luna va urma constelația aferentă berbecului, garantând tuturor reprezentanților elementului de foc prezența optimismului, a credinței într-un viitor luminos și a bunei dispoziții. Luni pe 6 februarie. Mercur își va schimba poziția în zodie, făcând și schimbări minunate, în bine, în spațiul de comunicare al berbecului. Sâmbătă 11 februarie, planeta responsabilă de comunicare, informație, educație, excursii, va intra în zodia vărsător, părăsind constelația Capricornului, ceea ce a fost dificil pentru berbec. Prin urmare, această schimbare se va dovedi a fi plăcută, în sensul că vei începe să găsești ușor și rapid un răspuns și înțelegere în fața celorlalți oameni din jurul tău. Pe parcursul perioadei de timp analizate, planeta feminină a horoscopului de tranzit, Venus, va urmări sensibila, blândă și intuitivă a constelației Pești. Iar în timp ce planeta Marte va trece prin semnul zodiacal luminos, superficial și nu profund al gemenilor, bărbații din zodia berbec s-ar putea să nu aibă chef să se implice cu capul în viața lor personală. Și femeile berbec pot manifesta dimpotrivă un interes puternic față de persoana iubită care le va înconjura cu grija și atenția, afecțiunea și tandrețea lor. Va fi dificil pentru oamenii care sunt într-o relație să fie pe aceeași lungime de undă. Energiile difuzate de planetele Marte și Venus sunt prea diferite ca natură. Prin urmare, este mai bine ca să-ți îndrepți atenția către probleme și subiecte importante din punct de vedere social din viața ta. Taur și ascendent în Taur. Marți 7 februarie și de asemenea Miercuri 8 februarie, luna va urma elementul tău nativ. Acest fenomen va fi un indiciu că vei percepe aceste două zile ale săptămânii drept cel mai favorabil moment din prognoză. În general, în acel moment de timp în care soarele urmează constelația vărsător, tensionată și necontrolată de Taur, nu se poate vorbi de un ritm calm și măsurat al ritmului vieții în aceste zile. O furtună de reacții emoționale ale oamenilor se pot înlocui unele pe altele și așa mai departe ca într-un cerc, reprezentanți iubitori de pace și frumoși ai zodiei tale pământești vor experimenta imprevizibilitate absolută în sferele sociale și publice ale vieții. O știre o va înlocui pe alta. Planurile se vor încurca, se vor schimba, iar această instabilitate te poate scoate din echilibru. Sâmbătă, 11 februarie, Mercur la rândul său își va schimba cursul, direcția și, ca urmare, atmosfera în spațiul de comunicare al Taurului. Interacțiunea armonioasă și de înțeles cu ceilalți va fi înlocuită de neînțelegerea altor persoane. Aceștia vor avea o altă sarcină în cap, o idee de altfel, iar unii chiar vor încerca să te provoace. Dorința de a te atrage într-o dispută, într-o confruntare, în weekendul săptămânii viitoare, nu va aduce beneficii nimănui. Prin urmare, nu intra în dialoguri conflictuale care pot escalada într-un conflict. Va fi mai corect dacă doar ignori manipulările invidioșilor și concurenților tăi
și nu vei depăși confortul tău. În viața ta personală vei fi absolut mulțumit de tot ce se întâmplă. Prin urmare, vei putea găsi o ieșire pentru tine însuți într-o relație cu o persoană dragă. Și în ce privește partea materială, poți conta pe bonusuri și extinderea capacităților tale financiare. În munca ta, concentrează-te pe interacțiunea cu o gamă largă de oameni diferiți. Pregătirea pentru dialog, dorința de cooperare, te vor ajuta să atingi un nou nivel superior de profesionalism în perioada de prognoză din 6 până în 12 februarie. Gemeni și ascendenți în gemeni. Joi, 9 februarie, precum și vineri 10 și sâmbătă 11 februarie, luna va străbate constelația de aer legată de gemeni. La aceste date, starea ta de spirit va fi deosebit de optimistă, gândurile vor fi amabile și speranțele pentru viitor vor fi strălucitoare. Dar, pe lângă poziția lunii, gemenii vor simți un impact pozitiv asupra lor și din partea altor corpuri cerești. În primul rând să vorbim despre soare, care, condus de Uranus, va atrage un număr mare de oameni născuți sub constelația gemeni. Schimbările, transformările cu care te vei confrunta în viață vor fi pozitive pentru tine. Este ca și cum stelele însăși vor încerca să-ți facă viața mai bună și mai fericită. Și desigur, Marte, care de multe luni este în tranzit în zodia ta, va funcționa în bine pentru tine. În profesie, în muncă, în carieră, nu vei avea egal. Ai luat literalmente o înălțime de neatins. Ai stabilit un standard atât de înalt pentru concurenții tăi, pe care ei nu îl pot atinge, să urce. Conexiunile, cunoștințele, contactele tale vor fi utile, corecte și foarte fructuoase pentru tine. Mercur, sâmbătă 11 februarie, se va alătura poziției Soarelui și din acel moment, armonia va domni în spațiul tău de comunicare și informare. Interacțiunea cu alți oameni îți va da un sentiment al importanței tale ridicate în fața lor. Valoarea gemenilor în societate va fi extrem de mare în această perioadă, ceea ce nu te poate lăsa indiferent. Dar, în chestiuni financiare, trebuie să exerciți grijă și atenție. Va fi dificil pentru reprezentanții constelației tale să evite cheltuirea inutilă a banilor. Și, ei bine, în dragoste, într-un cuplu, într-o uniune conjugală, va prevala senzualitatea și dorința partenerilor de a se dizolva unul în celălalt, de a se neca îmbrățișări și de a uita de tot ce este în jur. Rac și ascendent în rac. Ultima zi a săptămânii viitoare va fi cea mai plăcută zi pentru reprezentanții semnului de apă al zodiacului rac. La această dată, luna, conducătorul racilor, va urma constelația care aparține elementului tău natal. Acest fenomen va avea un impact puternic pozitiv asupra stării tale de spirit. Vei fi mulțumit de ceea ce se întâmplă în viața ta și de cine te înconjoară datorită propriei armonii din sufletul tău. Venus este planeta din astrologia occidentală clasică, responsabilă pentru dragoste, căsătorie, parteneriat, finanțe și în perioada din 6 până în 12 februarie va călători prin constelația Pești, care este soră cu racul. Aceasta va fi baza pentru îmbunătățiri în domeniile desemnate ale vieții tale. Relațiile personale vor fi motivul pentru care să primești emoții și impresii plăcute și bune. Și bunăstarea materială va lumina orice viață gri de zi cu zi. Marte își continuă călătoria prin semnul zodiacal rapid și neliniștit al gemenilor și te sfătuiește să-ți extinzi cercul de cunoștințe, să faci noi conexiuni, să formezi noi parteneriate, iar în acest caz, eficiența și productivitatea ta vor crește considerabil datorită sprijinului altor persoane. Mercur își va schimba poziția sâmbătă 11 februarie. La această dată, planeta comunicării, învățării și informării
va părăsi semnul de opoziție al zodiacului Capricorn și, prin urmare, din acest moment în spațiul tău de comunicare, vor apărea mai multă libertate și oportunități. Leu și ascendent în Leu. Luni 6 februarie, luna va călători în semnul tău zodiacal. Din aceste informații, rezultă că în prima zi a săptămânii următoare te vei putea simți mai fericit, mai vesel și mai pozitiv. Iar în acele momente în care soarele urmează constelația opusă, există șansa de a trăi o poveste strălucitoare, activă, furtunoasă și nu o simplă poveste în viața ta. Unele circumstanțe externe pe care nu le vei putea controla vor funcționa pentru a-ți testa puterea. Schimbările bruște și schimbările neplanificate pot da totul peste cap. Confuzia și lipsa de predictibilitate pot deruta planurile tale în perioada 6-12 februarie. Prin urmare, merită să te relaxezi, să ai încredere în soartă și să mergi cu fluxul. Mai mult, Venus din constelația Pești va contribui la acest tip de comportament al tuturor reprezentanților lanțului zodiacal la mijlocul lunii februarie. Neptun, în calitate de conducător al zodiei Pești, va înzestra relația cu o persoană dragă cu sensibilitate, tandrețe și afecțiune. Alesul tău îți va putea oferi o asemenea cantitate de căldură, încât starea ta de spirit va purta cu siguranță o încărcătură pozitivă de energie. Și poziția lui Marte în Gemeni te va încuraja să te bazezi pe ajutorul, opinia și sfaturile altor oameni în rezolvarea problemelor de afaceri și profesionale. Acestea pot fi utile, corecte și clare, iar Mercur, sâmbătă 11 februarie, își va schimba poziția. Până în acest moment, comunicarea ta cu ceilalți a fost în cea mai mare parte strictă și de afaceri, dar odată cu debutul weekendului, situația se va schimba, iar reprezentanții constelației tale de foc vor intra din ce în ce mai des în contact cu prietenii. Fecioară și ascendent în Fecioară. Un număr mare de fecioare vor fi scufundate în relațiile personale. În timp ce alți reprezentanți lanțului zodiacal sunt interesați de ceea ce se întâmplă în societate, fecioarele nu au timp să se implice în toate aceste știri. Venus în Pești și Marte în Gemeni intră într-o configurație tensionată cu soarele natal în horoscopul fecioarei. Prin urmare, niciunul dintre voi nu va rămâne fără atenție din partea acestor planete. Planeta Venus, aflată sub influența lui Neptun, va stimula în tine dorința de a arăta admirație, grijă și afecțiune față de persoana iubită, iar planeta Marte, condusă de Mercur, dimpotrivă, va încălca aspirațiile lui Venus și va contribui la o interacțiune mai ușoară și mai relaxată cu alesul tău. Femeile din zodia fecioară vor fi mai puternice decât bărbații, aparținând constelației tale inteligente, și vor avea nevoie de o comunicare apropiată și profundă. Și mulți pot începe brusc să manifeste o nevoie extraordinară de parteneriat. Și nu totul va deveni așa cum îți imaginezi. Imprevizibilitatea în relațiile de cuplu va fi principalul leitmotiv în relațiile unui număr mare de fecioare în perioada din 6 până pe 12 februarie. Marți 7 și miercuri 8 februarie, luna va străbate constelația ta. În consecință, aceste două zile vor fi percepute de fecioare ca fiind cele mai pozitive din perioada analizată. Sâmbătă 11 februarie, Mercur își va schimba poziția. După ce va părăsi constelația armonioasă a Capricornului, planeta comunicării și interacțiunii va intra în semnul zodiacal Vărsător, care este neutru pentru fecioară. Din această zi, în viața fecioarelor, nevoia de interacțiune prietenoasă cu oamenii care împărtășesc aceleași valori și interese va crește. Va exista mai multă comunicare și va fi de o natură ușoară și relaxată. Balanța și ascendent în Balanță. Balanța, la fel ca toți reprezentanții elementului de aer,
În perioada din 6 până pe 12 februarie se va simți un om destul de fericit. Mai multe planete ale horoscopului de tranzit vor urma semnele de aer ale zodiacului deodată, oferind balanței posibilitatea de a-și îmbunătăți calitatea sau condițiile vieții sale. Luna va trece prin zodia ta joi 9 februarie, precum și vineri 10 și sâmbătă 11 februarie. În aceste zile, starea ta de spirit va fi deosebit de minunată. Ești deja un om plăcut, pozitiv și optimist, iar în aceste zile te vei simți mai ales confortabil în circumstanțele oferite de viață. Soarele va urma semnul zodiacal de aer al vărsătorului, legat de balanță, pe parcursul săptămânii viitoare. Acest fenomen îți poate oferi sprijin de la prietenii tăi și de la oameni cu gânduri similare. Puterea ta va fi în alți oameni. Ei vor deveni spatele tău și garantul traiului efectiv al destinului tău în perioada de prognoză. Iar Marte în Gemeni nu face decât să confirme această concluzie. În rezolvarea problemelor de muncă, vei fi cel mai productiv angajat. Vei fi capabil să alegi cele mai bune căi posibile, deoarece intuiția și bunul simț te vor ajuta să ocolești criticii și concurenții tăi, lăsându-i mult în urmă. Sâmbătă 11 februarie, Mercur va lăsa semnul zodiacal dificil pentru balanță, aflat sub controlul lui Saturn, și va intra în constelația de înțeles și nativa vărsătorului. Acest fenomen va fi un semnal pentru o altă îmbunătățire a vieții balanței, de data aceasta subiectele legate de comunicare, instruire, excursii, comunicații, contacte și contracte, va fi sub influența pozitivă a unui corp de tranzit ceresc armonios. Prin urmare, balanța va mai avea câteva motive să se bucure în această perioadă. Dar șederea lui Venus în constelația peștilor, pe parcursul săptămânii următoare, indică nevoia oamenilor de a se cufunda într-o relație senzuală de pereche, tandră, cu o persoană iubită. Prin urmare, dragostea și afecțiunea vor colora cu siguranță viața personală a balanței cu culori strălucitoare. Scorpion și ascendent în Scorpion. Scorpionii care au pus accent pe ceea ce se întâmplă în viața lor personală în următoarea săptămână din februarie, își vor ocoli în mod vizibil semenii care sunt mai interesați de problemele sociale sau de problemele importante din punct de vedere social. Venus este un corp ceresc care este responsabil pentru viața personală, dragoste, căsătorie și bani și va decora aceste categorii din viața ta. În timp ce Soarele, care este responsabil cu conștiința oamenilor, traversează constelația Vărsător, el se va opune poziției Soarelui natal în horoscopul fiecărui Scorpion. Deci, armonia absolută în viața personală și neînțelegerea în viața publică fac ca alegerea Scorpionilor să fie evidentă. Îndreaptă-ți atenția către persoana iubită și trăiește o perioadă favorabilă de timp într-un sentiment de nevoie și de afecțiune reciprocă unul pentru celălalt cu persoana iubită. Dacă vei începe să participi la proiecte sociale, procese publice, cu siguranță nu vei obține satisfacție. Finanțele vor avea fără îndoială o tendință ascendentă. Vei putea dobândi pentru tine însuți ceva la care ai visat de mult timp și la care te-ai gândit. Este posibil să primești cadouri valoroase pe care nu le aștepți. Duminică, 12 februarie, luna va străbate constelația ta Scorpion, prin urmare, ultima zi a săptămânii viitoare poate fi fericită pentru tine. Dispoziția excelentă și armonia în suflet, în inimă, îți vor permite să fii într-o dispoziție bună. Marte continuă să urmeze patrimoniul lui Mercur. Și din acest tranzit rezultă concluzia despre importanța comunicării și a stabilirii unor legături utile de afaceri la locul de muncă cu colegii și clienții. Sâmbătă 11 februarie, Mercur va părăsi semnul zodiacal Capricorn, care este confortabil pentru Scorpioni și va intra în constelația Vărsător, care este dificilă și incontrolabilă pentru Scorpioni.
comunicarea ta cu ceilalți din această zi va deveni mai critică, conversațiile vor fi mai ascuțite și dialogurile înțepătoare. Săgetător și ascendent în săgetător. La fel ca toți reprezentanții elementului de foc, săgetătorii vor fi într-o dispoziție minunată și grozavă în prima zi a săptămânii următoare, luni 6 februarie. Deși, în general, putem presupune cu siguranță că mijlocul ultimei luni a iernii anului 2023 va fi o perioadă bună pentru oamenii născuți sub domnia lui Jupiter. Soarele din Vărsător este perceput favorabil de săgetător. Prietenii tăi, mediul tău, cu siguranță, se vor asigura că ești fericit. Iar în momentul în care Mercur în tranzit părăsește constelația strictă a Capricornului, sâmbătă 11 februarie, și intră în același semn zodiacal Vărsător, care ți este prietenos, vei fi în general mulțumit de tot ce se va întâmpla în jur. Contactele, conexiunile, noile cunoștințe, de acum încolo vor deveni o sursă de bucurie și perspective pentru tine. Prin urmare, după debutul zilei de 11 februarie, timpul liber îl vei dedica comunicării, nu în afaceri, așa cum este cerut de datorie sau de muncă, ci la cererea inimii și a sufletului cu oamenii dragi ție. Venus se va dovedi a fi acel corp ceresc care va aduce confuzie în două zone ale vieții tale simultan. În primul rând, în relațiile personale și în al doilea rând, în finanțe. Nimic nu va fi clar. Nu va exista o linie strictă de conduită pentru persoana iubită. Și este necesar să aștepți sfârșitul acestui tranzit al planetei Venus și abia atunci totul va cădea din nou la loc. De asemenea, vei putea pune lucrurile în ordine, în chestiuni financiare, după pătrunderea lui Venus în constelație de foc a berbecului. Planeta Marte în următoarele 7 zile ale săptămânii nu își va schimba poziția. Mișcarea sa prin constelația Gemeni, în opoziție cu soarele natal, în horoscopul fiecărui săgetător, te poate avertiza asupra tensiunii care pândește în domeniile de muncă, afaceri și domeniul profesional al vieții tale. Disputele și încercarea de a insista asupra propriei opinii vor apărea și vor fi prezentate în istoria carierei multor reprezentanțe în constelații tale de foc. Prin urmare, încearcă să-ți păstrezi calmul pentru că vei avea nevoie în următoarea săptămână. Capricorn și ascendent în Capricorn. Capricornii își vor lua rămas bun de la tranzitul lui Mercur, care va părăsi constelația voastră pământească sâmbătă, 11 februarie. Până în acest moment, reprezentanții zodiei tale se bucură de un grad ridicat de respect în societate. Opinia și punctul de vedere al Capricornilor este percepută de mulți oameni din jur ca un adevăr care nu necesită dovezi. Acest fenomen aduce în mod natural o bună dispoziție în viața ta de zi cu zi și este o valoare de care nu există dorința de a te despărți. Dar cerul are însă propriile planuri, iar de îndată ce sâmbătă apare în calendar, locul Capricornilor va fi luat de reprezentanții zodiei de aer Vărsător. Până să vină acest moment, ai toate șansele să negociezi cu oricine, despre orice, în condiții favorabile pentru tine. Prin urmare, nu pierde din vedere o perioadă atât de minunată de timp din sfera atenției tale. Soarele, deplasându-se în următoarele 7 zile ale săptămânii, de-a lungul Vărsătorului, patrimoniului Uranus, va exacerba importanța participării prietenilor în viața Capricornilor și a tuturor celorlalți reprezentanți ai lanțului zodiacal. Interacțiunea strânsă cu prietenii îți va actualiza evenimentele de viață și te va face mai liber, mai relaxat și mai prietenos. Dar cea mai mare bucurie, în perioada 6-12 februarie, va fi în continuare Venus, planeta feminină a horoscopului de tranzit, urmând constelația peștilor, va aduce armonie, înțelegere și acceptarea necondiționată reciprocă în relațiile personale ale Capricornilor.
iar latura materială a vieții unui număr mare de capricorni va deveni și o sursă de emoții și impresii plăcute. Bucură-te de viață, bucură-te de cadourile ei, pentru că Venus te evidențiază ca fiind printre preferatele ei la mijlocul lunii februarie. Iar marți, 7 și miercuri, 8 februarie, luna urmând constelația elementului pământ, se va ocupa de prezența unei stări excelente pentru fiecare reprezentant al zodiei Capricorn. Vărsător și ascendent în Vărsător. Soarele îți va urma semnul zodiacal de aer pe tot parcursul săptămânii viitoare și acest lucru îți va garanta energie și vivacitate ridicate. Inițiativele tale vor fi percepute de societate cu entuziasm și prezența ta va putea decora orice companie. Sâmbătă, 11 februarie, Mercur își va schimba poziția. După părăsirea semnului Capricorn, planeta comunicării, învățării, informațiilor și călătoriilor va intra în zodia ta. Și de acum înainte, vei observa modul în care opinia ta este percepută de mediul tău ca fiind adevărată și corectă. Ideile, gândurile și sfaturile tale vor fi apreciate de societate. Joi, 9 februarie, vineri, 10 februarie, precum și sâmbătă, 11 februarie, tranzitul lunii în elementul de aer va fi un semnal că starea ta de spirit va fi frumoasă și optimistă la aceste date. Venus este o planetă responsabilă pentru dragoste, căsătorie și bani și va călători prin constelația vecină Pești pentru Vărsător pe tot parcursul perioadei de timp analizate. Relațiile personale ale Vărsătorului în această perioadă vor deveni o sursă de tandrețe în sufletul tău. Cel drag va avea grijă de confortul și bunăstarea ta, înconjurându-te cu grija și atenția sa. Iar Marte, ca și până acum, va urmări patrimoniul lui Mercur, denotând importanța comunicării bine stabilite în sfera afacerilor, nu doar pentru Vărsător, ci și pentru toți reprezentanții sistemului zodiacal în această perioadă. Prin urmare, concentrându-te pe conexiuni bine construite, vei putea obține rezultate de înaltă eficiență în munca ta. Pești și ascendenți în Pești. Reprezentanții incomparabili ai constelației subtile și înțelegătoare Pești, în perioada 6-12 februarie, vor întâlni un tranzit foarte plăcut al planetei Venus. Aceasta va fi în zodia ta în următoarele 7 zile, ceea ce înseamnă că ai dreptul de a conta pe sentimentul reciproc, pe iubire necondiționată, pe armonie în căsătorie, pe îmbunătățirea performanței financiare, pe primirea de cadouri, premii și bonusuri și vei evoca cu ușurință simpatia celorlalți. Simpatia ta, simpla ta apariție în companie este suficientă pentru ca privirile admirative ale oamenilor să devină baza bunei tale dispoziții. Dar duminică 12 februarie va fi cea mai plăcută zi din prognoză. La această dată, luna va urma semnul de apă al zodiacului, oferindu-ți și mai multe oportunități de a te bucura de viață. Soarele va rămâne în puterea lui Uranus, în Vărsător, iar acesta este un semnal că nici Peștii și nici alți reprezentanți ai sistemului zodiacal nu va vedea o curgere lină a vieții în perioada 6-12 februarie. Viața ca o cardiogramă, fie va oferi șanse bune, fie va pune oamenii în situații imprevizibile în care trebuie să reacționeze rapid cu viteza fulgerului. Sâmbătă, 11 februarie, Mercur își va schimba poziția. După ce va părăsi semnul de înțeles al Capricornului, planeta comunicării și educației, întâlnirilor și călătoriilor va crea o companie suplimentară pentru soarele din Vărsător. Și din această zi, o pereche de corpuri cerești vor urmări împreună patrimoniul lui Uranus, oferind o oportunitate peștilor de a intra în noi relații neobișnuite, de a forma conștiințe unice cu oameni originali.
iar prezența lui Marte în zodia Gemeni, ceea ce nu este ușor pentru pești, va întări tendința altor planete și îi va stimula pe reprezentanții constelației tale să intre în noi uniuni fructuoase și promițătoare.